Salutare tuturor, eu sunt Drare și bine v-am regăsit la un nou episod de Granny. Acesta nu este un episod normal de Granny, adică ar trebui să fie Granny partea a 7-a. Este un episod special de Halloween, pentru că eu acum când postez episodul va fi joi, 30 octombrie și mâine, fraților, mâine și surorilor, mâine, doar mâine, pe 31 octombrie, va fi Halloween-ul. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like și pe butonașul de subscribe sau abonare, depinde cum vă arată. Și nu o mai lungim, să începem! Bun, am început, gata. Hai să vedem. Sunt un pic răcit, deci da, s-ar putea să mai tușesc pe episod, dar nu vă faceți griji, eu o să încerc să mă abțin. What? Casă de curcubeu? Sau e doar decorațiuni era să zic decorațiuni de Crăciun? What? De când am mai jucat jocul ăsta. Da, asta e tot mesajul ăsta aici de 1000 de ani. Cred că l-am descoperit din Granny Party. What? Da. Nu cred că mai vreau să mă mai joc jocul ăsta. Să nu-mi spui că vine Granny aici. What? What? Oh, nu. Oh, nu. Oh, nu. Sunt cupt. M-a prins. Bă, da cu ciorbă pe mine, a dat cu varză de și pe mine. Nu este rușine la acest schelet uman? What? Ăsta nu... Ăla cumva... What? E și Granny și scheletele? Nu pot să cred așa ceva. Refuz să cred. Și cum era îmbrăcată Granny? What? Granny vrăjitoarea? Bă, iar e ăla. Iar e scheletele. Vrea să mă prindă. Grasule, mă rog, nu e gras, ești foarte slab. O să dea cu ciorbă pe mine. Da, ok. Da, cu ciorbă. Hai să jucăm serios de data asta. What? Ce? No, serios? Serios că am intrat în capcana de șoareci. Am zis cumva capcana de șoareci și era capcana de urși. Mamă, frate, dacă n-a... Oh, nu pieste. Oh, nu. What? Ce-a fost asta? Bă, deci am auzit că era muzica aia de Granny, dar nu am... Mamă, dar cum am... Nu am crezut că vine după mine, adică credeam că e așa, tematică de Halloween. Dar nu credeam că din primele 3 minute din episod o să-mi tragă o palmă peste cap. Peste cap. Da, cred că tot o să scăpăm pe... Vai de capul meu. Cred că nu-mi place Granny. Cred că începe să nu-mi placă Granny. Bro, mi-a băgat reclamă. What? Ziua a 3-a. Bun, începem și noi. Frumos, frumușel. Hai că dacă iar vii și tu aici, bă, uite ce ai un cerculeț pe ecran. Când mișc telefonul, că... Nu știu de unde. Ha, bă, iar vii. What? A vomitat pe mine. Fii tu să... Oh, nu cred că o alertează pe Granny. Dacă nu mai alertează. What the fuck? Cum, bă? Deja primele 5 minute din episod și deja... Ziua 4-a. Bă, e un ăsta pe ecran, e un cerculeț pe ecran când mișc telefonul. What? Aolo, iar vine ăla după mine. What? De ce e muzica asta? Nu-mi place muzica asta.
Ia e pe aici ceva? Pe ce să fie normal? Bă, dar de ce tot vine șorecaițer după mine? Șorecaițer? Ce tocmai... witch handle-ul. Știu că aici este un butonel și dacă l-apeși... Uita, bum. Bă, ce se întâmplă? Nu te cred că e Granny aici. Cum a venit Granny aici? Da, cred că o să mă duc în camera ta secretă. What? Aici mai adăugat o cameră? Sau mi se pare mie? What? I'm here, Granny! Bro, dar ce? Ce oarbă-i babeta asta? Babețică. What? Oh, nu cred că iar trimite șobolan după mine. Șobolan de pădure, șobolan de pădure. Melodia asta era populară în 2010. Mă rog, 2020 atunci. Cred. Rusty Padlock Key. Aia este Rusty Padlock Key. Aici avem ceva? Nu, ba da, avem cărnița. Code? Ce asta? Code. Padlock code. Oh, nu. Ba, cred că da. Că ăsta e la ușă, nu? Ăsta, din câte știu eu, este la ușă. Uite capul meu, nu mă mai duc pe acolo niciodată. Siscoc. Mă, ne ducem pe aici să vedem ce mai este pe aici, că am și uitat ce pe aici, că de când nu am mai jucat jocul ăsta. De aici cădeai de afară, nu? Da. Păi bine de știut atunci. What? Uite cerculețul ăsta de pe ecran. Păi iar mă vede. Păi iar mănâncă șabolanul ăla de... Ce căuta Granny acolo, mă, băiatule? Ce căuta Granny acolo, bă, băiatule? Că deja mă enervez. Bă, iar mi-a băgat reclamă, mă. The Last Day. Cerculețul meu puțin iubit. Hai, bă, că iar scui pe ăsta momeală pe mine. Pleacă, bă, dai ciortule. Ia scui pe cu sos de roșii pe mine și vine Granny acum să mă arunce pe geam. Nu mă găsesc, baba fără dinți. Bă, nu cred că am intrat aici niciodată. Bro, de ce? De ce am făcut asta? Din greșeală. Putem să văd din greșeală. Unde am lăsat Padlock code-ul? Unde a murit acolo? Vreau să știu. Unde a murit? Bă, de ce nu pot să alerg pe jocul ăsta? De ce nu pot să alerg aici? Vreau sigur mă prinde. De ce nu pot să alerg pe jocul ăsta acum? Mă prinde. Ce te zici că mă prinde? Hai de repede, că sunt pe... Bă, vere, da gata! Nu mai scuipa, vomă pe mine! Vomă pe mine, Jonathan pe mine, bine, vomă pe mine. Bă, ce? What? Ăla e un ochi? Am revenit. M-am speriat de betul ăla acela. Bun. Bă, uite cum arată asta. Salut. Aici normal că nu e nimic. Pe ce să fie acolo ceva vreodată. Ceva. Trick or treat. Bă, bun. Ce se întâmplă aici? Băi. Bă, uite, șobolănațe. Ce zic aici? Și tocmai am zis șobolănațe. What?
Opa. Bă, frate. Bă, iar... Bă, frate. Deci nu-ți rup capul acum 2000 de ori. Că deja m-am enervat. Deci deja m-am enervat. Nu se poate așa ceva. Nu se poate. Nu se... Bă, iar ești tu aici că m-am și speriat. Ce să nu-mi place mie, râsul acela e foarte enervant. Ok. Dăm de rotiță aici. Dăm de fântână. What? Engine part? Păi și avem și ăla. Cred că o scăpăm cu mașina. Haide, mă! Ce-a avut? Da. Aici nu trebuia să fie o din asta aici? Oh, nu. Oh, special key. Mi-a picat netul pentru o secundă, what? Mi-a picat netul pentru o secundă. Da, nevermind. Și avem și aia. Nu mai trebuie decât spark plug și... nu știu ce mai trebuie. Benzină și special key, cred, și car key. Deci da, o să pun asta aici. Ok, fain frumos, vine și asta după mine. La beta. Story time. Trick or treat. Nu cred că s-a blocat la beta. Bă, iar vine asta scuipă pe mine. Bă. What? Mai ai pe aici? Nu mai e. Nu cred că mă găsești tu vreodată. Punem mai acolo. Bun. Aici e evident că nu e nimic. Ce? Bă, am scăpat telecomanda pe jos. Efectiv am scăpat telecomanda pe jos. Bă, frate, stați puțin să salvez, că pe aici, pe la mine, e foarte multe ploi, că sunt pe la țară și trebuie să salvez, ca să... Da, trebuie să salvez. Gen să fac așa. Bro, what? Bun, gata, că mi se dusese semnalul, mi se aruncase semnalul pe geam. Bun, acum ne mai trebuie range-ul de sus. Știu că l-aveam sus. Nu m-a speriat absolut deloc. Bă, frate, dar alertează toată lumea. Da, pe aici, pe bucătărie, este fix nimic. Oh, ba da, e watermelon. Gorillo watermelonino. Știți italiano brain roțurile de pe YouTube? Aș dori să fac și eu o serie cu Roblox. Cum să-i noi? Oh, Helena. Da, aș vrea să fac o serie cu Roblox, dacă v-ar place. Să scrieți în comentarii dacă vreți și să fac un rezumat. Și dacă mi iese, adică o să vreți să mă joc Roblox, o să facem și o seriuță cu Roblox. O să pas aici. Ce profesionist eram pe vreme. Hai mă, nu mai vomita pe mine atâta. Nu-mi place să vomite pe mine. Cum? Cum am reușit? Credeam că e ăla de vomită pe mine.
cum am reușit. Nu mai joc jocul ăsta în viața mea. Evident că nu mai am putut abține și mai facem încă un run, pentru că de ce nu dacă da? Adică, da. Ziua 1. Bun. Văd că aici din prima avem cartea, ceea ce ne avantajează enorm. Aduc chiar în momentul ăsta. Bă, vine Granny, vine Granny. M-a văzut. Ce zice să facem bugul? Ce să mai facem? Nu mai facem nimic. Ce să facem cu asta? Nu mai facem nimic. Da. Poate o să reușesc să fac o facecam. Cine știe. Poate. What? S-a dus avatarul, caracterul în față un picuț. Și eu nu i-am zis să fac asta. Da, ne trebuie neapărat așa. Iar mă vomit asta pe mine. Are și el bun simț. Și nici tu n-ai bun simț. Nu tu care privești acest episod, și babeta asta. Nu are bun simț. Și din nou că mi-a băgat, băi, Halloween. De ce Merry Christmas? What? Da, nu. Am zis nu pentru că melodia aia s-ar putea să fi fost copyright. Și da, dacă mi-am luat copyright din cauza unei reclame de pe YouTube, nu mă mai joc Granny în viața mea. Dau efectiv. Și am zis cumva o reclamă de pe YouTube. Granny îmi face zilele praf. Nu mai vreau să mai scui pe ăla în cap. Nu mai vreau să mai scui pe ăla în cap. Deci gata, m-am săturat. Bă, Fer, dar nu mai scuipați în cap. Bă, ce m-am speriat aici. Credeam că este... Salut. Bă, vine Granny după mine. Ai, de ce atât de aproape? Ziua a 4-a. Da. Ziua a 4-a. Episodul special de Halloween, normal. Dă-mi două ranuri zadarnice, pentru că eu într-o singură zi nu pot să scap aici. Sunt conștient, adică da. Vai de capul meu. Nu o să mă prinde, ba cred că o să mă prinde. Vine și ăla de scuipă pe mine. Dă-te bă de aici. M-a scuipat și... What? Ce credeți? Credeți că capsa că mă prinde? Eu zic că mă prinde. Oh, nu. Oh, no, man. Oh, uite cartea acolo. What? Ați văzut și voi cartea? Uitați-vă și voi ce șiretlicuri are babeta. Dați-vă și voi lui cartea. Oleu. Nu vreau să dau nas în nas cu ea. Această babetă nu este prietenă. Nu bloca această cutie. Ce e greu la Halloween? Nu.
nu mă ajută la nimic. Dar, serios, că ce în Cat Empire sau cum se numește? What? M-a prins prin pereți, m-a prins prin pereți. What? Iar reclamă? Da, ok, cred că asta este ultima zi, da. Ultima ziulică. Da. Bun, hai să vedem aici sus, că parcă avem special key sau era anul trecut. Da, aici putem avea multe chestii. Ce v-am zis? Ce v-am zis? Refuz să te cred. Refuz să te cred. Eu acum dacă mă arunc aici, pic și îmi rup toate oasele din corp. What? Înainte dacă arunca asta aici, să ducea, uite așa. Ați văzut că pot trece prin uși. Dar vedeți și voi cum am așa pete de sang pe ketchup de pe ecran. Adică zici că m-a bătut cu băta. Ea nu m-a bătut cu băta. Nu m-a bătut cu băta cum mă bătea în mod normal. Nu aici trebuia să stea Will Crank-ul? M-a bătut cu mătura. M-a bătut cu mătura. Ce ciudat sună asta. M-a bătut cu mătura. Nimic, evident. Am avut un prost că nu mai eram frumos. M-am uitat în oglindă și era fix mădos. Acum mai tot aici. Cum mă mai ia de aici? Nu vine să cred. Nu, eu nu mă mai joc jocul ăsta în viața mea. Bă, frate, când te puneai acolo nu te mai lua. Bă, vezi, și-a bătut joc de mine. Mă torturează cu mașina. Mă torturează cu mașina. Mă rog, la ce vă așteptați? Mor ca de fiecare dată. Da. Wow. De fiecare dată. Vă mulțumesc pentru vizionare. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like sau pe butonașul de subscribe ori abonare, că e exact același lucru. Nu costă nimic și pentru voi sunt doar niște clicuri, dar pe mine mă ajută enorm. Enorm mă ajută să fac acest fel de conținut. Nu mai lungesc, revenim data viitoare. Pa, pa!